Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem story time și foarte posibil ca după acest story time să apară și clipul în care o să îmi arăt fața pentru că da, v-am promis și bla bla bla, complicații. Am avut școală, teme suplimentar, alte probleme, etc. Ok, și hai să începem story time. Story time-ul ăsta nu are să aibă o temă foarte creepy, dar tema story time-ului este o doamnă mai vârstnică, să spunem frumos, care tot vine la noi și ne jucăm fotbal, ca orice om normal. Și ea tot vine la noi și ne amenință că sună la poliție, dacă nu o lăsăm în pace, dacă ne mai jucăm, că se aude când dai în poartă, că așa. Și a venit într-o zi la noi, era a treia oară când venise și eu plictise, mamă ce cacofonie, mă enervasem destul de tare că tot vine la noi și ne amenință și așa. Și a venit la noi și se uită așa la mine, se uită mai arțăgos și zice, mamă, să vezi ce fac ăsta mic, că l-am prins aici la înghesuială. Știi, și zic, da, ce vreți, doamnă, ce vă uitați așa la mine? Zice, mă copile, vezi că dacă află părinții tăi că n-ai fost cu minte și că bați mingea așa tare și că vine poliția, o să se supere foarte tare, da? Și vezi că nu glubești și zic, da, domnul, da, așa. Și după aia vine și zice, mă copile, vezi că eu nu glumesc, da? Hai, pleacă de aici, mai repede. Eu fiind un copil inocent, adică doar nu mi-au la harță cu vârstnici ăștia. Dar o chestie, să țineți minte, cei care se uită la clipul ăsta. 1. Nu s-a încheiat. 2. Să știți că dacă mai vin o dată, o să mă cert cu ea și o să fac chestia asta pe YouTube. Pentru că efectiv nu mai pot, din cauza ei, dacă mai vine de vreo 5 ori, o să ajung la psihiatru. Așa că vă rog, like și subscribe, nu știu de ce vă zic în mijlocul clipului și hai să continuăm. Și eu mă duc acolo, mă întâlnesc cu colegul meu, Matei Stângaciu, supranumit și Wave Try Matei. Apropo, like și subscribe și lui, vă rog. Și mă duc la el, că noi suntem în aceeași clasă și așa. Știi, mă duc la el și zic, ce părere despre femeia asta? Și zice, păi, n-am nicio părere, poate tot că mi se pare ciudat că nu ne lasă și așa. Ok, ajung la after, adică efectiv toată clasa așa. Își sună părinții, le spune ce s-a întâmplat prima dată, asta e pentru prima dată, să nu vă complic. Așa, își sună părinții, bla bla bla. Și deodată, a patra zi consecutiv după ce s-a întâmplat prima dată, adică când s-a întâmplat a doua oară, învățătoarea noastră de la after school se duce la directoare și îi spune adică nu se ducea, dar gen se întâlnesc, știi? Și vorbesc legat de tema asta și pe niște copii am cuiat acolo, am văzut eu cu ochii mei, știi? Și se duce, vorbește și directoarea efectiv sună la poliție și spune despre doamna aceea și poliția spune că n-are voie să ne facă nimic. 1. Suntem minori. 2. Dacă ne face ceva, poliția nu să acționeze pentru că este după ora de odihnă, adică până în 2. Deci, știu că story time-ul a fost scurt, adică 5 minute, serios, bro, dar chiar vă mulțumesc că ați participat și la acest video și vă mulțumesc foarte, foarte tare. Ne vedem data viitoare. Pa!